Ei, salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou video dintr-o nouă serie. Începem o serie de Minecraft. Yay! Nu vine să credeți, nici mie. Da, să zic că am umblat eu pe la niște texturi prin Minecraft. Să gândesc, s-ar putea să fie cam tare. Să las așa mai la 37. Și da. Mă rog, la început o să fie mai greu, pentru că trebuie să adunăm lemn și resurse. Dar stați liniștiți. N-avem noi treabă. Și da, așteptăm. Sunt Fanganicus 96 și chiar e tare că vrea să înceapă o serie cu abonații. Am încercat și eu să intru cu tot ce trebuia. Principal mi-a mers bine. Adică am reușit să mă înscriu acum selectarea. Pentru că vă dați seama, nu sunt doar eu sau tu care te uiți la mine dacă îți place Ganicus. Nu suntem doar 2-3. Sunt 20 de locuri, dar sunt foarte greu de obținut. Cred că obții foarte greu un loc. Am nevoie de un os. Și nu știu cum să fac rost de el. Deci chiar nu știu de unde să fac rost de un os. Chiar glumești cu mine. Băi, ce fugă găina asta. Bam. Noi mergem să căutăm un schelete. Deși mă cam îndepărtez de locul acela. Și da, suntem pe versiunea cea nouă. S-a lansat, în caz că nu știați, s-a lansat Minecraft 1.2. Deci da, acum versiunea e disponibilă. Oricum a fost și snapshot-ul, dar e mai șmecher când e versiunea. Oh. Deci vedeți, dacă apăsăm pe el, avem aici advancement-urile. Așa. Avem nevoie să facem și un furnal, pentru că vom lua fierul ăla de acolo. Să facem un furnal, facem un târnăcop. Să punem și furnalul aici. Deocamdată e ok. Totul e ok. Am zis că mai puțin. Și poate chiar avem noroc. Nu cred. Să găsim diamante în primul episod? Oare? Dar nu cred. Plus că sunt
Oh, da. Îmi pare rău că fac asta, dar până vom da și noi de niște resurse, cum ar fi să avem și noi full iron, adică să avem târnăcop și sabie și tot ce ne mai trebuie de iron, vom juca așa pentru că nu pot face altceva. Putem să punem și alea la privit. Da, nu e foarte eficient. Mă rog, las la fel. Asta o să-l iau cu mine și mi-aș da keep inventory. Oricum eu n-am... dar nu cred, pentru că ar fi urât față de voi. Spuneți-mi în comentarii dacă ar merge să-mi dau keep inventory, adică așa după voi. Și desigur am uitat să-mi fac ce mai îmi trebuie. Bă, de mob știu că nu o să dau. Și până trebuie să-mi fac din prima... nice. În caz că nu știți, mie, vă zic de pe acum, F3-ul nu merge. Deci eu nu pot să văd coordonatele. Și nu pot să știu la ce strat sunt. Oricum știu, eu cam știu, pentru că m-am descurcat destul de mult. Așa, fără F3. Deci, da, știu că voi acum n-aveți chef să vă uitați la mine cu minez. Știu că poate veți da înainte. În orice caz trebuie să pun aici un crafting table. Aici e destul de greu pentru că ce-ar fi să pun eu titlu? Am găsit diamante în primul episod. Dacă găsesc diamante, chiar așa o să pun titlul. Fraților, voi știți ce sunt astea? Nu pot să cred. Primul episod cu diamante. Nice! Mamă, câte sunt! Frate! Ce? Nu cred. Pe diamante într-un singur loc. Asta e titlul meu. Am găsit diamante în primul episod. Bă, poate mai avem noroc. Haideți, fraților. Hai să luăm și redstone.
50 de episoade vom ajunge departe. Pedro. Bă, nu mai am de cum să sar pentru că am găsit ce vreau. Diamond. Cred că o să facem de 15 minute videoclipul ăsta. Adică un sfert de oră. Pentru că dacă o să-l fac mai mare o să vă plictisiți probabil și... Da. Am găsit diamante. Trebuie să mi fac. Mă rog, eu am făcut acum doar ce e mai important. Stai o secundă să dau și eu dificultatea. Fraților, poate vă supărați, dar eu slash în game will keep inventory true. Altceva nu o să fac cu comenzile pentru că mi-e frică, frate, să pierd diamante și... Uitați! Am găsit și lame. Uite lame. Bun. Da, în ultima perioadă cred că am început să mă aud cam încet. Și știu că nu e cea mai bună calitate audio, mai ales pentru voi. Dar, da, n-am ce face, sunt la început. Uite acolo ceea ce îmi trebuie mie. Să vedeți și voi cum arată un câine acum. Hai, frate!
Deci, oameni buni, PvP-ul se face mai prost din versiune în versiune. Uitați, o găină murea dintr-un hit. Wow, nu că acum nu ar mai muri. Uitați, vedeți? Ne-am dat un hit acestei găini. Ne-am dat un hit acestei găini și nu moare. Da, și cred că încheiem și primul episod. Uitați cum arată câinele acum. Am pus eu o textură specială. Uite cu țărășia. Deci, cam atât cu acest episod. Am curățit și de diamante. Deci, da. Cam atât a fost pentru primul episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă, pentru că sigur n-ați făcut-o. Deci, eu vă pup și ne vedem data viitoare. Pa, pa!